Bună, sunt gata. O să ne jucăm un nou. Telefonul, îl pus pe celălalt. E bomba, stai cap. Eu m-am dat singurul gata. Corectă. Și acum mă duc să-i dau. Ce facem? Rază de mine. Au dictată. Am distrus sport. Și ce mă vrei? Doamne. M-a făcut să râd. Stația. Pe jos. Doamne ferească. Ferească. Aceea nici nu stă seama de nimic. Doamne, a căzut din greșeală. L-am bătut pe ăsta. Dă-i ăsta bombă. Dă-i așa. Da, dreptate asta. Dă-i ăsta bombă. De ce a căzut bomba? Mai bine explodam toate astea și cărămiși. Doamne, ferească. Sfântul. Nu știu. De ce? One, parchen. Era să scad. Să cade pe scări. Scări. Când vreau să cobor, ești de aici. Don. Ești de aici. Cine ești? Mumii. Ești mumii. Nu asta, nu. Ce vrei, mă? Gata. Mi-am făcut treaba, mi-am făcut-o. Ce mă? Ce vreau e să dau un acela. Yay! L-am bătut pe Eugen 46. Am o idee. Punem bomba acolo. E persoana mea preferată. Gata, s-a dus pupii. Doamne, ce le-am dat. I-am dat una peste cap. Dă-i nu zecele astea. Doamne ferească. Doamne ferească Sfântul. Să vă ok. Mă spuneți. Așa. Gata. Și acum le dau una. Le-am dat o bucată corectă și dați like și subscribe.